Да здравствует водород! Слава секте! Слава секте! Слава секте! Слава секте, ребята! Процессику идет, водородик лаптери. Все făcut așa instalație, da? Clar lucru. Cea mai bună firmă din lume, poliuretan bucșă, lineica H2, da? Știți, cea mai bună firmă e poliuretan bucșă, cea mai bună lineică, pericurcic. Aia este tăti treburoasă, gătite, padganite. Trebuie să le facem așa curățele. Un sistem nou, toate în verificare, cea mai bună calitate ne așteaptă în viitor. Așa că la tot succes, cel mai mult ne. O zi frumoasă!